Accident violent în apropiere de satul Corlăteni, raionul Reșcani. Două șoferițe s-au ales cu mașinile grav avariate, dar și diverse traumatisme după ce nu au împărțit carosabilul. Accidentul s-a produs în această dimineață, în jurul orei 10. Potrivit poliției, o tânără de 34 de ani nu a ținut cont de condițiile meteo și într-o curbă periculoasă a ieșit pe contrasens, tamponând un alt automobil condus de o șoferiță de 32 de ani. Accidentul rutier s-a produs astăzi în jurul orei 10 pe traseul M5. Un automobil de model Skoda, condus de o femeie de 34 de ani, din direcția municipiului Bălți spre satul Corlăteni, într-o curbă deosebit de periculoasă, a pierdut controlul volanului, unde a ieșit pe contrasens și a fost ciocnită lateral de un alt automobil de model Peugeot, condus de o tânără de 32 de ani. În urma impactului, ambele șoferițe au fost preluate de ambulanță. La moment se stabilesc toate circumstanțele producerii accidentului rutier. În rezultat, ambele șoferițe au ajuns la spital cu diverse traumatisme. La Spitalul Clinic Bălți au fost transportate de către ambulanță două șoferițe după un accident rutier. În urma impactului, prima șoferiță s-a ales cu fractura oaselor nazale și plăci la mâna dreaptă, iar a doua șoferiță s-a ales cu contuzia cutiei toracice și a regiunii sternului și contuzia țesuturilor moi ale capului. În cadrul departamentului UPU, pacientelor li se acordă asistență medicală urgentă și vor pleca la tratament ambulator. Poliția investighează cazul și urmează să stabilească toate circumstanțele producerii accidentului.